Salutare prieteni, salutare și bine v-am regăsit la un nou clip. De data asta facem un clip mai special, va fi un podcast astăzi, iar ca și invitat în episodul de astăzi, Underside Audio. Salutare domnul Cagulescu, sunt Max, a.k.a. Underside Audio. Vreau să devin un producător bun de muzică. Eu m-am cunoscut cu Max aici prin intermediul ăsta virtual. Ne-am cunoscut și datorită pasiunii noastre pentru același joc comun, World of Tanks, și tot povestind una alta am ajuns la subiectul comun nou, muzica. Și eu sunt pasionat de muzică și eu am vrut să fac muzică în viața asta mea, am cochetat și un pic cu DJ-ala pe acolo câțiva ani. În schimb, datorită costurilor din industria asta, eu nu am putut să continui pe plan muzical, am ales să mă duc pe zona de gaming. În schimb, Max de ceva timp se luptă cu ideea asta de muzică și chiar în momentul de față lucrează la o piesă proprie, pe care cu siguranță și noi la momentul potrivit, când va fi lansată, o să o ascultăm aici împreună. Max, de unde pasiunea asta pentru muzică? Păi, hai să iau un pic din trecut. Cam prin anul 2006, când am avut primul contact cu o aparatură muzicală, CD-playere, într-o discotecă, o discotecă din orașul nostru, că așa era atunci, discotecă, club, cum vreți să spuneți. Am avut timp de vreo 4 ani de zile, am progresat acolo, după care am terminat cu liceu, partea asta și cumva a încetat, dar a încetat partea fizică, partea spirituală în spate mi-a rămas, adică era gândul tot acolo, știi, nu poți să pierzi ceva care îți place. Iar momentan de vreo un an jumate, să zic așa, aproximativ, nu chiar, un an și câteva luni de zile, am găsit un pic de timp liber, aveam ceva în cap, un proiect și am început un proiect să-mi creez eu niște piese ale mele. Zic, eu nu pot să-mi creez o piesă de-a mea proprie și dacă sună mai rău sau sună mai nasol, vreau să fie a mea personală. N-am avut atât de multă informație sau cineva să mă îndrume și am luat ceva programe de pe internet, Audio Cube, ceva de genul, îți aplicai tu, luai sunete din diferite piese, îți tăiai porțiuni, voci, tot ce aveai nevoie, le adăugai și programul îți făcea undeva un 60-70%, te ajuta să-ți creezi propria ta piesă. Ceea ce am reușit și eu, dar în decurs de cap-coadă, pentru că la mine timpul, cum știi destul de bine, Cristi, e foarte limitat. Dar în timp de 8 luni de zile am reușit să o scot, adică să finalizez toată piesa, care o găsiți, o să lăsăm un link pe SoundCloud. Dar vă spun sincer, chestia asta nu m-a satisfăcut complet din cauza că știu că nu îi dețin drepturile de autor complete pentru piesa aia. Și eu nu pot să mai duc la alt nivel, din cauza asta că sunt stopat din cauza programului respectiv. Ceea ce m-a determinat să mă duc la alt nivel, adică să iau un program de muzică, în general, uite, care îl folosesc și eu și cam toți producătorii știu de programul ăsta și toți îl folosesc, Ableton, și am început să-l învăț complet, de la A la Z. Încă momentan sunt în cursuri, dar în timp ce sunt în porțiunea asta, îmi produc, am și terminat în mare parte din ea și undeva finalizată piesa 98%, nu vreau să dau mai multe detalii, când o să fie doar piesa postată complet. O am, Cristi știe de ea, a postat-o undeva, sunt un post de radio momentan am, care o difuzează. Max, cât de greu poate să fie crearea unei piese cap-coadă? Cam cât de mult lucrezi la o piesă de genul ăsta? O piesă de 3 minute. Adică cum vrei să, în spectru, cum ai vrea să le iei? Un începător, o persoană care a trecut, să zic, are o experiență de un an, 2, 3, sau o persoană care are de 10 ani, da? Să zicem o persoană începătoare, o persoană care el a început de drum și vrea să facă o piesă. Cam cât timp îi va lua până va ieși piesa aia produs finit? O poate finaliza cap-coadă de la zero, deci în felul următor. Aici depinde și de timpul pe care dispui. Dar o persoană începătoare, de exemplu, cum sunt și eu de fapt, că mă pot încadra acolo, undeva la câteva luni bune. Deci fără să iei amalgamul din spate de program, tot programul să-l înveți. În programul ăla sunt foarte multe VST-uri, Virtual Synthesizers, care te ajută să produci piesele în general. Până înveți tot amalgamul ăla durează foarte mult. Deci cum sunt eu, am momentan 3 luni de zile și încă mai am o porțiune din curs și care te împinge foarte mult. Dar aici
ce vreau să subliniez, timpul ca să poți să produci ceva e foarte necesar. Dacă îți permiți să petreci 3-4 ore în fiecare zi, foarte bine. Cum este la mine în momentul de față, o oră, 45 de minute, o oră jumate, depinde de timp, în afară de weekend, care petrec mai mult timp. Vreau să te întreb acum cum ți-ai găsit primii producători în rândul muzical, pentru că bănuiesc că e destul de complicat să intri în contact cu producători care să te sprijine, să îți lanseze undeva piesa, să poți să ai o rampă de lansare. Aici cred că multă lume se întreabă cum poți să reușești primul pas în lansarea muzicală, să zic. Păi, uite, hai să îți spun chestia asta cu producătorii, ce înseamnă prima dată să poți să faci legătura cu cineva care produce muzică. Să zic așa un exemplu care e foarte cumulativ. Da? În România, dacă ai bani, te poți duce oriunde vrei. Deci îți trebuie, ai bani, deții, te duci la un producător, găsești informații te lansează pe internet. orice casă de producție dacă ai bani. Exact. Dacă ai bani, te poți duce, asta e simplu. Poți să-ți faci. Pentru că și vocea ta, de exemplu, dacă ai o voce efectiv, sună cât de cât, sunt programe în ziua de astăzi, de exemplu, autotune-ul care îți reglează vocea, ajungi efectiv. Dar când ajungi să performezi pe scenă sau undeva live, deja acolo se vede diferența. Dacă ai făcut școală, știi, nu știi și cât ai plătit. Aia e toată chestia. În schimb, în Europa, adică nu poate numai în Europa, să zic, în lumea întreagă, în afară de România, posibil și în alte țări, nu știu, posibil, totul depinde de talent. Dacă vrei să faci ceva și ești foarte talentat, doi la mână ambiția ta contează foarte mult cât vrei să împingi chestia asta. Uite, hai să-ți dau exemplu cum am ajuns eu în UK, am făcut legătură până acum, am 3 producători de muzică care m-au ajutat un pic în mare parte să-mi duc un pic nivelul, visul, adică să-mi duc la un nivel care îmi dă o speranță, că știu că, adică chestia aia, bă, știu că pot să fac și vreau să o duc. Uite, ca să vezi cât de bine lucrează Karma pentru chestiile astea, uite, eu am chiar 2 dintre ei, mă urmăreau și sunt prieteni foarte buni cu mine pe Instagram de vreo 7-8 ani de zile, ceva de genul. Și sunt britanici de aici. Și văzând câteva story-uri, am luat legătura înapoi cu ei și mai ales jobul meu, care îl fac zi de zi aici, eu am lucrat efectiv pentru persoanele respective și zic, bă, știam că tu lucrezi în alt domeniu. Face, nu, ăsta e hobby-ul meu, îl fac de câțiva ani de zile. Și zic, da, uite, și am început. Și bă, hai, nu vrei să legăm o prietenie pentru chestia asta. Și uite, așa am ajuns. Vreau să te întreb acum o chestie legată tot așa de industria asta muzicală. Cu toții ascultăm muzică pe telefon, muzică pe calculator, peste tot, muzica ne e în urechi, la radio, peste tot, absolut. Vedem și curbura asta uriașă pe care a luat-o muzica, cel puțin muzica comercială la noi în România, genurile de muzică care se ascultă acum și care sunt la modă și aș vrea să te întreb, pentru că eu știu ce tu ai un alt gen de muzică, e un gen de muzică care se ascultă mai mult în cluburi. Crezi că genul ăsta muzical pe care tu îl creezi acum va prinde în România? Ai șanse mai mari în România decât în Europa? Sincer, hai să împărțim un pic, pot să spun România, pot să împart efectiv în genul ăsta de ascultare cam în 3 părți, din care cea mai mare parte care ascultă, hai să luăm o anumită vârstă, dacă vrei să o separi, adică să pui până la o anumită vârstă, deja începe și muzica populară, care poți să o bagi, știi? Și atunci nu mai e parte de producție care lucrez eu, da? Dar să luăm undeva, să zic, 40, 45, până cam, 50 maxim să zic, că sunt persoane care știu, la 50 de ani ascultă genul de muzică care îl ascult eu. Exact. Da? Bun, poți să luăm partea asta 16 ani plus, până la 50, dar hai să zic, poate mai mult din partea aia, 3 părți din partea aia și plus ceva e manelizată. Partea aia de manele, da? Deci manele la greu, orice face, orice. Uite, dacă te uiți, ai privit un pic industria muzicală, toți artiștii din ziua de astăzi, ca să poată să scoată o piesă, profit, ca să poată să ducă pe piață, au manelizat-o. Și sunt foarte mulți artiști, nu pot să dau nume, dar îți spun că sunt foarte mulți și mulți producători de muzică din ziua de astăzi care au avut ceva background în spate, au avut foarte mulți, aș putea să spun, artiști care aveau muzică comercială, dance, pop, hip-hop, care le-au manelizat.
Da, probabil că pentru piața din România, ca să reziste, să Da, păi exact ce-ți vândă, povesteam. au încercat să schimbe și ei stilul muzical, să-l adopte la ceea ce se caută pe piață, ceea ce consumă lumea mai mult. Apropo de chestia asta, aș vrea să te întreb cum se numește piesa ta și ce gen muzical e piesa pe care tu ai creat-o. Piesa care am creat eu e trance, genul ăsta de muzică, bass music, adică muzică cu bas, care se ascultă în general. Adică nu e numai trance, poate să fie trance, progressive house, EDM, poți să faci genul ăsta, că sunt foarte mulți de nume mari care sunt de DJ care își mixează pe asta. Uite, de exemplu, David Guetta, Armin van Buuren, celebru DJ din UK, James Hype, Carl Cox, sunt foarte mulți care mixează pe genul ăsta de muzică, știi, deci, și care pun muzica asta. Max, aș vrea să te întreb dacă piesa pe care ai făcut-o s-a lansat, ai lansat-o undeva, se poate asculta și de către publicul din România sau încă nu e totul terminat? Deci piesa, da, este lansată, dar cu exclusivitate. Am un post de radio aici care sunt niște băieți, KGB se numesc. Postul de radio este Vibe FM. Probleme exact aceeași chestie care vorbeam cu tine, Cristi, în ăsta, ca să pot să fac un contract cu o casă de discuri și ca să pot să-mi duc piesa la finalizare totală. Adică ea 90 și ceva la sută e terminată, dar ca orice producător nu poți să-și pe piață dacă nu ai o casă de discuri, să-ți promoveze cineva. Exact. Dar dacă vrea cineva, o să punem un preview pe SoundCloud, să asculte, acolo să lăsăm un link undeva în YouTube și dacă vrea cineva, poți să lase un like, ceva, o apreciere, aș mulțumi pentru chestia asta, mă ajută pe mine foarte mult să boostez, să vă ajutăm și pe Cristi, în general, să crească pe canalul, da? Dacă categoric. Suntem tot aici. Creștem ca ridichile. Reciproc. Exact. Creștem împreună ca două roșii legate. Piesa momentan se difuzează, dar în exclusivitate este un post de radio Vibe FM, se numește aici, nu știu exact, să nu dau o informație eronată, dar băieții știu, merge partea asta radio, dar nu știu dacă au distribuire și online. Dacă o să fie sau o să vorbesc cu ei astăzi de cursul sau mâine și dacă există o să punem și link și o să vedeți acolo, o să ascultați integral, pentru că piesa ce o să pun eu e doar o parte. Piesa are 4 minute jumate, cu tot, cu... Noi oricum o să păstrăm legătura în continuare și atunci când va veni produsul final, când va putea piesa fie folosită și în mediul online, cu toate drepturile de autor, cu tot absolut, cu siguranță vom reveni și vom publica piesele, în același timp vom avea și vom pune la dispoziție și canalul lui Max și în felul ăsta putem să, nu știu, cel puțin pentru mine, ideea lui Max de a-și continua un vis chiar în spatele jobului pe care îl are, chiar în lipsa timpului cu care ne confruntăm în fiecare zi, a fost motivul care ne-a adus aici să facem acest podcast. Probabil că mesajul nostru pe care vrem să vi-l transmitem mai departe vouă, celor care vă uitați la noi, este că niciodată să nu vă dezlipiți de visul vostru, indiferent care ar fi el. Continuați să sperați și continuați să trageți pentru visul vostru și la un moment dat cu siguranță veți și reuși. Max, eu aș mai avea să te întreb un singur lucru. Dacă erai să nu pleci din România, să fi fost în România, crezi că aveai posibilitatea să lansezi o piesă sau posibilitatea de a face muzică la fel cum ai avut, nu știu, posibilitatea sau șansa să faci în UK? Hai să fiu sincer așa la domeniul ăla, domeniul românului, ca să înțeleagă fiecare că în general suntem români, da? Și ca să spunem cartea aia verde, cartea pe față, nu o să ai niciodată. Unul la mână din cauza venitului foarte mic, care în țară orice ai face, nu o să ajungi să iei și timp pentru muncă, să câștigi un ban și să-ți faci ceva pentru visul tău, un hobby, că efectiv pentru mine asta e un hobby care vreau să duc la extrem, adică vreau să văd cât pot să mă împing sau pot să scot ceva foarte bun din chestia asta. Nu să știi, niciodată. Sunt foarte mulți DJ, foarte mulți producători de muzică care au ajuns doar dintr-o piesă, au ajuns foarte sus. Ca să revin la întrebarea ta, costurile ca să îți păstrezi, să poți să produci muzică în ziua de astăzi, sunt enorme. Sunt foarte enorme.
ca să îți cumperi doar programul. Cum vorbeam la început, îți spuneam minimum 1000 de euro, ai cheltuiești doar în partea de software. Ai minim. Deci dacă vrei să evoluezi, te duci mai sus, să ai preset-uri, plug-uri, tot ce ține de programul care vrei să folosești. Că și acum sunt foarte multe programe, zeci de mii poți să ajungi. Zeci de mii. Deci asta e doar în partea de software. Și de aici după aia începe microfone, monitoare de studio care ai nevoie dacă vrei să auzi sunetul la o claritate destul de bună. Pentru că asta constă un producător să producă o muzică de calitate. Și da, asta e. În România foarte puțin. Știu persoane care au reușit, dar cu muncă enormă. Plus părinții în spate aveau ceva ca să poată să împing. Doar așa. E un domeniu destul de costisitor. Eu am renunțat, să zic, la ideea asta complet. Eu nici n-am văzut atât de mult, adică nu m-am văzut producător de muzică, nu m-am văzut să scot o piesă din mâna mea. Eu eram pe partea de mixaje, partea de DJ-ală, deci n-am mers mai sus și cu toate astea nu mi-am permis-o, pentru că e destul de costisitor și un setup pentru partea de a putea să fie un DJ complet. Max, eu îți mulțumesc pentru că ai acceptat să facem acest podcast. În următoarele episoade pe care o să le facem împreună aici, vreau să povestim și să arăți și celor care ne urmăresc poate o mică părticică din cum lucrezi tu acolo, ce program folosești și cam cum arată o piesă la început de drum sau cum arată o piesă la final. Eu aș fi tare curios să văd și eu cum se lucrează în programul ăsta, pentru că și eu mă lupt cu editorul și eu fac editare video, dar bănuiesc că asta de parte de muzică, de sunet, e mult peste partea video. Da, o să o facem. Și eu îți mulțumesc, Cristi, pentru invitație și sperăm următorul videoclip să fie mai sus. Dar din partea mea, de exemplu, Cristi știe foarte bine, care o să ne urmărească în videoclip, o să aduc eu invitații, o să fie și câțiva producători englezi care o să vorbesc eu cu ei și o să traduc toată chestia. O să am și câțiva din România care vorbesc și țin legătura, plus cu băiat, hai să spun că pot să îi spun profesor în general, dacă cu el îmi fac cursurile, cu tot că este mai mic, știi, vârsta, dar na, suntem oameni și învățăm, fiecare învață de la fiecare. Și da, cum să nu, să avem multe surprize. Ca prim podcast îți mulțumesc și da, ce să zic, o să așteptăm următorul, nu? Cu siguranță, următorul podcast să așteptăm, de ce nu și piesa 2, să vedem cum sună. Eu am auzit-o prima. Sincer să-ți spun, hai uite să-ți dau un mic hint, lucrez la 2 piese în comitet pe lângă asta, deci ar fi 3 piese. Deci țineți-vă bine cei care o să fiți pasionați de podcastul nostru, că o să avem și muzică bună pe fundal de acum încolo. Poate în ăsta, în primul, nu o să avem muzică, că încă nu e totul bine, dar pe următoarele podcasturi să putem să vorbim și de niște piese care deja, cine știe, poate o să facă la un moment dat furori în Europa sau în conjurul lumii, cine știe. Ajută Dumnezeu, ce să zic. Asta ne e visul fiecare. Ok, numai bine, Max, salutare tuturor și ne reauzim la următorul episod. Toate cele bune. Salutare!